Dar nu ai fost amenințat până atunci? A fost. Eu odată am cumpărat niște pământ în sat. Am participat la licitații. O scris ăsta care e primar. Nu era primar, el era consilier. O scris el că să cumpere pământul și eu am participat la licitații și l-am cumpărat eu. De vreo 130.000 pe 2 hectare și ceva. 130.000 de lei. Așa. Și de-a mea consilieri, un consilier, îl cunosc, eu zis lui ea, lui Popescu Ion, o zic și, zic, fănică te-o, și el i-a zis, o zic, că dă să mă lămuresc eu aparte. Eu, la această etapă, pot să constat două ipoteze de unde ar trebui să pornească acțiunile organelor de urmărire penală, deci ipoteza concurenței dumneavoastră, unde a fost pus accent ca să vă maltrateze și să răzbune și nu a avut deci, tendința de a sustrage material. A doua ipoteză este sustragerea banilor. Cei care eu mai mult merg pe varianta asta, că s-au urmărit să vă ia bani. Reieșind din însăși cele auzite aici în platou, în special cu ruperea telefoanelor, cu mașina luată, cu cheile nu găsiți de la mașină. Deci asta presupune că ăștia au venit, nu știu dacă vecinul dumneavoastră care îl bănuiți, credeți că l-ar aduce capul să ascundă probele sau să ascundă urmele crimei. Aici este doar o ascundere de urme de crime ca ei, când îți revii, ca să nu apelezi la același telefon, că să nu te urci în mașină. Deci asta, tu să faci concluzie, dacă poate vecinul cel care voi îl presupuneți că a fost în casă să organizeze asta. Eu aș vedea aici mult mai profund problema, undeva și de sistem, fiindcă organizarea aceasta se face de la, în primul rând, la informarea persoanelor apropiate, cu detalii, unde se dețin banii, unde e salariul cash care îl dai la lucrătorii tăi, se află în casă la mama sau nu. Deci asta se organizează, eu văd din închisori. Asta nu e un secret, asta îl cunosc o mare parte din avocați, din închisori, unde toată ziua condamnații vând acces la telefon și la internet, deci cunosc în detalii și organizează pas cu pas fiecare acțiune și tot e pus la punct cine și cum. Și eu aș vedea asta, deci nu știu, dar văd o problemă de aici pornește. Fiindcă este o versiune. Da, fiindcă practica mea îmi permite ca să constat acest lucru cu multe alte exemple care o să ne iei ori în șiră și să mă expun, dar se aseamănă cu cazul tău. Tu te uiți așa la primar, eu nu exclud și versiunea primarului, nu exclud la versiunea vecinului. Dar aici, în primul rând, se pornește de la informarea oamenilor tăi apropiați. Deci, din punct de vedere psihologic,